Să vin și bine mai găsit la un nou episod de Dream Soccer de pe acest canal. Dar n-am mai postat de mult timp, adică de ieri, dar în timp de 2 zile n-am mai putut să postez pentru că nu mi s-a încărcat echipa, nu știu de ce și da. Hai să căutăm ceva. Uite că e și Loris. Are 85 și treci tu, dai puțin pe el. Llorente. Da, nu asta mai căutăm. Vrem să vedem dacă l-au la workshop disponibil pe Di Maria. Da, l-au. Și da, haideți să începem cu un match cu celălalt Dud. Ce l-a sunăm? Jucăm o parte ofensivă a jocului. Dar nu înțeleg de ce le-a dat lovitură liberă, că noi am făcut nimic. Deci ei sunt pe locul 11 și eu sunt pe locul 3. Trebuie să bat ca să ranchez. Adică să mă duc pe un rank mod. What the fuck, ce gol! Coming. He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it? And the referee gets the game going again. Well intercepted. Brom. Haide, frate, nu vreau să mai pierd. Well read. Halion, că ai scăpat singur. Halion, că ai scăpat singur. Haide, mă, trebuia să le dai pase, că rămăsese singur. Hai, Tanry. Nici nu mă gândesc să-mi schimb echipa. Încă m-am plictisit de echipa asta. Vreau să văd ce capitan m-a apărut. Hai, Jomi, Patterson. Hai, mă, Patterson. O zi-l, fugi. Bă, calculatorul ăsta cred că e ce mai de căcat, lucrul care vrea să... Eram sigur că e de ăla. Citeați-vă și voi cum driblăm. Ce înseamnă să ai 400 de jumătate? Ce înseamnă să ai 400 de jumate la dribbling? Am... Jomi! Este, am frică. Oh my god, asta. Mamă, frate, dacă dăm pe poarte. Haideți, mă, cum am repetat la antrenamente. It's half time and a chance for the managers to do their work. So we're underway. Let's see what the next 45 minutes brings. Și-a trecut la faza aia a scăpat Emanu. Nu, haideți, bă, băieți. Nu. Hai că are tire sprinter. Hai, Pate. Cum pui mei a fost offside dacă ăla era pe linia de fund? Ce pui mei? Cum pui mei? Bă, Emanuel! Ce ești prost? Vreau să-mi schimb, să-mi iau pe Bale. Hai, Patterson, că scăpase singur.
Mă gândesc să mai vând pe o zi, dar când o să am bani. Foul, este în foul. What's the referee going to do here? Oh, he's got off lightly in my opinion. It's just a warning. Good save. Crede că se dăcea out, a apăsat-o. Să-mi facă mie. Well, he's knocked it long. Hai, Jomic, ai scăpat singur. He got a good hand behind that. Haide. Haide, mă, dă și tu pase la cineva uman. Care e în careu cu tine. Bă, ce și-a bătut la joc de mine. Hai, Patterson. Cum pui mea a fost offside? Că era ăla în fața mea. Cred că l-am scos pe o zi. Da, de ce am revenit chiar 2-0 pentru ei? Bravo lor! Haide, frate, fix când o să dau șutii. Hai că am ajuns noi pe 4. Nu știu, să-l vând pe o zi. Cred că aș face cea mai mare prostie. Să-l vând pe o zi. Băi, am o echipă destul de scumpă, zic eu. Un rating de 200. Dar e o echipă destul de scumpă cu Exil. Am dat 1000 și ceva pe el, restul sigur fac 3000. Nu de ajuns cu să le ia pe Messi, dar da. Este de el. Fac. Da, deci am revenit și da. Da, am revenit din nou. Nu știu nici ce-am putea face. Hai să vedem cât de dificil. O, da, mai apucam să-mi comunic. Da, să alimentăm să-mi fac. Bun, facem așa, facem schimbarea asta. Băgăm Jomi, se încarce. Merge asta și da. Azi să începem al doilea meci. Nu că nu am văzut cu tata cu reducere. Dar pentru data că am să iau cel mai scurt. Să bage mingea în poartă. Și da, frate, după cum ați observat și video trecut, facem instala generală, gen dacă atunci a bătut cu 1-0. Astăzi, ca să câștigăm, noi trebuie să-i batem cu 2 la general. Dar și până acum avem posesie. Cum de atât de tare cu pasta? Mama, deja cum dădea. Era egal cu asta. Keeper sends it long. Determined challenge there. That's lofted upfield. 2-0 pentru ei și asta triste până 2-0 pentru noi, ca să bala din ale cu bate. Here's Özil. Este! 2-1 la generală pentru calculator.
It's the first goal of the day. and Dacă a bag cu thoroughly 3-0 e o deserved problemă, lead. The bro. players have finished celebrating and we're back underway. They have the ball again. Hai Patterson, știu că ajungi. He goes for goal. Este! 2 egal la generale. Oh my god. Egal la generale. Da, mai dau un gol acum e And the crowd deja... are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Well intercepted. Hai Patterson, că tu ești pe... Oh! Penalti este! So much pressure. Nu mai am nicio șansă nu mai aveți. He may look a bit nervous. He keeps adding to his team's Nu mai tally. It's aveți becoming nicio a rout. șansă, sunteți morți. Oh, well timed. Bă, cred că s-a schimbat poziția după când l-am băgat. A făcut schimbul cu Jomi. Și asta mi-e bine. Sends it forward. Hai Patterson, știu că poți. Nu ajunge. L-a luat în spate, dar... Good interception. Pulls the trigger. It's tight. A fost offside. Nu trebuia să-i lase avantaj, că ăia au lovit-o. Și da, haide să revenim. Îmi pornesc ăștia. Nu mai merge asta. What? În momentul până n-a făcut adversarul schimbările. Hai Patterson, că ai scăpat liber. Cum n-ai? Da, a fost offside. Da, a fost offside. Oh, he steps up to steal the ball. He showed a bit too much to the opposition there. Corectă. They have the ball again. Sends it long. Good catch by the Nu vezi goalkeeper. că știți să aruncă așa ciudat goalkeeperul. Nu ar trebui să o ia la picior și de... Hoisted upfield now. No cards from the referee today. Dacă bag cu 4-0 sunt cel mai fericit. N-am bătut decât o dată cu 4-0. Hai Patterson, că ai culoar liber. Hai Patterson să umilim. Oh, good catch by the... Asta trebuia să fie penalti, ați văzut? Mi-a băgat fault. Am văzut clar. And he stayed onside. Here's Ozil. Goodness me, that was close. And this really takes a battle on the defence. Oricum, la generale am bătut cu 3 la 2, am bătut la generale. Să mai fac acum un penalti și un gol ar fi genial. Nu. Oh my god, mamă cât am scăpat de asta. Mamă, incredibil, nu pot să cred, este, am bătut cu 3-0 la 3-2 la ce. Este, spălă cu 2. Am 13 puncte, iar au 5. Da. Cam atât a fost cu episodul nostru de azi. Până atunci, o să fim și noi în episod. Pa!